Bună ziua, dragi români de pretutindeni! Avem astăzi privilegiul de a avea chiar aici, lângă noi, pe renumitul Sacha Stone. Bună, Sacha! Bine ai venit în România din nou pentru a 5-a oară. Hi, Simon. Thank you. De asemenea, avem și pe prietenul nostru Bruno Mihăilescu. El este director asociat la Fundația Tracia Unită. Salut, Marvin! Și tuturor românilor de pretutindeni și în țară. Așadar, o să-mi permit, dragă Sacha, să fac o scurtă prezentare a activității tale pentru publicul din România, care cunoaște mai puțin activitatea ta. I just want to present you a little bit to the Romanian audience, which they don't know who you are, and he will say exactly your background. În opinia mea, Sacha este un trezitor de conștiințe la nivel mondial. El este foarte cunoscut în multe țări, a ținut nenumărate simpozioane, summituri, a reunit oameni din toate categoriile sociale, cercetători, savanți, politicieni, directori de companii, regi, președinți, sultani, absolut oameni de foarte mare calibru, cu un renume impresionant. Și de asemenea, Sacha a înființat mai multe instituții, o să enumer câteva dintre ele, cum Mesaj, o organizație care lucrează pentru a elimina acțiunile cu impact destructiv asupra mediului, de asemenea Tribunalul Internațional pentru Justiție Naturală, care lucrează sub jurisdicția ONU din anul 2015, Comisia Judiciară de Anchetă privind traficul de ființe umane, Summitul Mondial pentru Suveranitatea Sănătății, proiectul New Earth, Noul Pământ, și foarte cunoscutul simpozion Lazarus Initiative, care sâmbătă aceasta, pe data de 26 noiembrie, a ajuns la 17-a ediție. Și imediat o să discutăm cu Sacha despre aceasta. Vreau să mai menționez că Sacha a fost director în cadrul unui departament pentru tehnologii regenerabile din cadrul ONU și, nu în ultimul rând, este un realizator excepțional de filme documentare. Unul dintre filmele care au foarte mare impact la nivel mondial este Apocalipsa 5G, un eveniment de extinție. Și acesta a fost și subiectul summitului de ieri, duminică 27 noiembrie, care summit a avut cartierul general aici, în sediul Tracia Unită, unde ne aflăm, și am avut invitați de marcă, printre care o să denunț câțiva, David Icke, Simon Parks, Charlie Ward, Mark Steele, Kate Shemiramani, Kim Kindersley și mulți alții. Am avut onoarea să mă număr și eu printre invitați aseară și o să rugăm pe Sacha să ne spună câteva concluzii în urma acestor două activități pe care le-a realizat din România. Just make a briefly introduction about you and about the two summits that we have Saturday and Sunday with great people that come to speak for the summit, including Marvin, which was a great honor for him. And he just want to touch base and tell the audience how it was this experience into the summit in here in Romania, in our office in United Tracia. Well, for me, it's a great pleasure to come here. I think this is my 5th visit in the last year, so I'm showing my commitment to Romania already. Deci, pentru el a fost o deosebită plăcere, a 5-a oară când se află în România și ce poate să spună decât că e foarte, foarte încântat de venirea lui aici, ca întotdeauna. But always a pleasure for me to be here to lead some interesting conversations which move against the status quo. Și în același timp, pentru mine este foarte interesant ca să pot discuta cu oamenii de aici despre situația reală din lume și cu situația globalistă în care este astăzi. Why Romania? Because Romania, when Romania remembers who it is, when Romanians remember who they are, they will understand that this is the correct place to begin the new planetary conversation. E foarte frumos când într-adevăr românii
își vor da seama cine sunt ei cu adevărat, când vor înțelege adevărata lor valoare, vor ști că de aici este sămânța care pleacă în toată lumea să înțeleagă. Marvin, forget the culture for one moment, forget the economics, forget the culture, forget the politics. Să uităm despre politică, despre cultură, despre tot. It's about the song in the blood. Este despre cântecul sângelui. Foarte frumos spus, metaforic, poetic. Știu că ne-ai mai vorbit despre asta în cântecul sângelui, Sacha. Deci, într-adevăr, nouă ne place foarte mult, suntem foarte onorați că vii în România, că iubești poporul român și am vrea să înțelegem mai clar ce anume te atrage la poporul nostru. So we would love to, we're very happy that all the time you come here with your open heart. It's so beautiful, the expression of the song of the blood regarding our nations and our DNA. And he would love to know what is it that it attracts you so much about Romania that you become the ambassador of our nation and our country. Because one of my great passion in this world is to destroy the Luciferian narrative. Că pasiunea mea este în lumea asta de când sunt eu, este să încerc să distrug cât pot de mult această veche paradigmă luciferiană care a sclăvuit toată omenirea. And to reignite the flame of pure truth, which means we have to correct history. Și să redobândim flacăra purului adevăr și să reîntoarcem adevărata istorie la locul ei. Și înțelegem că România are un loc special în tot acest tablou în care vrem să readucem oamenilor adevărul, dreptatea. So, based on his understanding, you think and you believe that Romania have a place in conducting this new transfer of the new, the beginning. Yes, if we are to understand correct history and not the Luciferian model of history. Da, într-adevăr, dacă vom putea înțelege adevărata istorie și nu istoria luciferiană, istoria sclăvuirii. Da, noi suntem impresionați că, iată, tu care vii din altă țară, cunoști istoria României suficient de bine ca să realizezi ceea ce ne spui, că România, într-adevăr, are o istorie măreață, prea puțin cunoscută chiar și de către români. Și aș vrea să te întreb de unde ai auzit, de unde ai aflat de istoria României. So we are very honored that you, in your research, you understood the history of Romanians, starting with the ancient times, from the Dacians, Getotracians, and he would like to know how you find out about this. Well, I've been on a mission for 25 years now, so I began my mission around about 1997. Deci misiunea lui a început din 1997. Deci de atunci a început să descopere ce se întâmplă în lume. That is a quarter of a century ago. Aproape un sfert de secol. That is my, when I began meeting with world leaders, not just political leadership, royalty, hereditary leadership, all around the world. În momentul acela eu am început să mă cunosc cu foarte mulți lideri, nu neapărat politici, dar lideri din toate sferele de influență și atunci mi s-a trezit cunoașterea pentru a afla adevărul. I have had tens of thousands of conversations in quarter of a century. Am avut într-un sfert de secol, am avut 10.000 de conversații pe subiectul istoriei omenirii, subiectul... Vreau să precizez pentru telespectatorii noștri că Sacha Stone a primit titlul de prinț al Asiei pentru că după mai mult de 1000 de ani a reușit să reunească chiar la reședința lui personală din Bali peste 50 de sultani, de regi, de prinți, de șeici ai Asiei care până atunci fuseseră relativ dezbinați
Și este meritul lui că a reușit să stabilească această stare de unitate, în primul rând spirituală. So you just mentioned that a few years ago when you unite all the sultans in your place, and you have done this like nobody else in 1,000 years, and that it was a great achievement for you because you managed to do this in your own place in Bali. Yes, and what we were doing, and this represent much of the diplomacy work that I've done over the years, is to help to restore the hereditary leadership, not the Luciferian leadership, because many of these leaders and kings and queens today, they are not the correct kings and queens. They are the usurpers. They came and they stole the crowns. They stole the thrones. They rewrote the history. This is part of a long tradition of Sabbatean logic. El a făcut gestul ăsta ca să poată restructura cu adevărat pura energie de regală unde a făcut acest eveniment la el, și vrea să menționeze că cele mai multe case regale nu sunt cele case regale reale, au fost infiltrate și distruse. Sunt uzurpatori, da? Și el și-a dorit foarte mult să reintegească spiritul acela pur regal. So it's not that we want to go back to royalty and subjects. We don't want to go back to that. But we do have to retrace our steps backward, and we have to get rid of the false rulerships, the false dynasties, the false kingdoms and empires. We have to get rid of them, restore the hereditary integrity, because this is the true bloodlines, and then we bring them to the level of humanity. But they want to come to the same level now. We've arrived at that point where we are on the same level. We do not need the kings and the queens. But first we need to get rid of the false ones and restore the hereditary traditions, which is the mystical and cultural root of humanity. Restore that, including in Romania. Exactly. Spune că vrea să restaureze cu adevărat vechea energie a regilor, nu cea furată. Ierarhie, da? Noi nu avem în momentul de față nevoie de nimeni să ne conducă regi și regine, dar vrem să restaurăm o energie benefică în dreptul lor care au fost uzurbați și să-i aducem și pe ei la un nivel în care să fie pe același nivel cu omenirea, să slujească omenirea cu toată inima. Asta este valabil inclusiv pentru România. Asta este valabil inclusiv pentru România. You know, Marvin, I have sat with some of the true sultans and kings in the world, and they have cried on my shoulder because they know how their true power and their kingdoms were destroyed by the Roman Catholic Church, by the Anglo-American Corporation, by the Jesuits, stolen from them, and the false kings put in and the false sheikhs put into power to work for the Sabbatean agenda. Bravo! Yes. Bravo! Deci a avut oportunitatea ca să stea de vorbă cu adevărații sultani și adevărații prinți care s-au plâns pe umărul lui că nu le convine că au fost infiltrați cazarii în capetele, în familia lor regală și le-au furat toate averile, ei slujind sabatienilor și mafiei cazare, într-adevăr. Averile și privilegii. Și toate privilegiile, da. Da. Într-adevăr, este trist că s-a petrecut așa și este datoria noastră. Deci, revenind la întrebarea inițială, înțeleg că tu simți cumva că România are un loc central în acest proces de resuscitare a conștiinței la nivelul So, based on all this, you feel that Romania have a very strong statement in resurrection of the human species. Look at the map here. Să ne uităm la hartă. All of this land, Tot acest pământ we are told it contains 8 billion human beings. conține 8 miliarde de oameni.
We are told that there is too many people in the Mi se world. spune că suntem prea mulți. Let me tell you, we should be 80 billion people, Ar not trebui 8. să fim 80 de miliarde. This is a limitless plane of existence, limitless. Este un domeniu de existență nelimitat. All of this is about 220 nations, countries, Despre 220 de țări, națiuni. a few hundred small island states. Sunt câteva state, națiuni, pe câteva insule. So maybe 450, 500 flags, different flags. Poate 400-500 de steaguri diferite. Nothing. You can fit them all into this office. All of the leaders Toate steagurile astea ar încape într-o holding their flags. Holding their flags. Liderii ar Right. încape ținându-și steagurile în... But every single one of these flags and every single square meter of land here Dar orice metru de pământ de pe suprafața pământului is owned by one corporation. este deținut de o singură corporație. We call it the parent corporation. O denumim corporația mamă. This goes back to Kronos, Asta se referă la timp, the crown. la coroană. And the crown, the false light crown, is here. Iar falsa coroană, care And this connecting to the Vatican. e în Marea Britanie și conectată cu Vatican. Vaticanus, Londinium, Londonezii, and Washington District of Columbia. Washington DC. Right. This is the triumvirate of power Acesta este triunghiul puterii, that create the kingdom of the devil care creează triunghiul diavolului in the last 500 years. pentru ultimii 500 de ani. And the sacrifice of innocence, Sacrificiul celor nevinovați, the harvest of humanity, exploatarea umanității is all controlled through this triumvirate. este controlat de acest triunghi. So don't believe Da, e perfect. the people in Congo do not own their own house or their land. Yes. Bruno, if you want to... No, you do very good. Poți să facem frumos. The people in every country do not own their own land or their own house. They think they do. Deci, Sacha ne spune că, de exemplu, oamenii din Congo nu-și dețin propriul teritoriu. La fel e valabil pentru toate națiunile lumii, nu-și dețin propriul teritoriu. Every piece of land and every house and every motor car, every aeroplane, every bicycle in every country is registered. Fiecare automobil, fiecare bicicletă, totul este înregistrat de aceste corporații internaționale. Why do the governments insist that everything become registered? De ce oare insistă guvernele ca absolut toate posesiunile noastre să fie înregistrate? Register means regus, regus, regus. Rex the king. Register, regus, rex. Offer up to the king. Deci, Sacha ne oferă o explicație etimologică a acestui cuvânt, care are rădăcina în cuvântul rege, rex. Adică totul ține de această ierarhie a legalității uzurpatoare. Rex the king is Cronus, the crown. Kronos. Deci, Cronos ține de coroana britanică. In mythology, Cronus is the titan that eat its own children, devour its own children. În mitologie, Cronos este cunoscut ca acea divinitate care își mănâncă proprii copii. Is a cannibal. E un canibal, Is a parasite. e un parazit. It's feasting on the bones of humanity. Se hrănește cu oasele umanității. Cronus, the crown, Rex, registration, governments, parent corporation. It's all controlled by this ancient satanic Luciferian agenda. Deci, toate corporațiile, toate guvernele fac parte din această satanică agendă. And I end by saying this. It only exists because we give it permission, because we are obedient, because we take the knee to Caesar, because we give the coin to Caesar. We pay the personal income tax. We are the ones creating the feedback that is parasiting us, destroying our lives, reducing our consciousness, and making us into the slave species. We are the ones responsible. Aho. Deci, Sacha ne spune că nu e cazul să căutăm vinovați în afară. Vinovați suntem Noi înșine. noi înșine, pentru că noi le permitem să ne exploateze, Acceptăm. să acceptăm ca să ne țină în genunchi. Until we remember who we are, Până când nu ne vom aminti cine suntem, asta este the sons and daughters of God. fii și fiice ale lui Dumnezeu. Take the knee to no man.
Never bow. Să nu îngenunchi. Niciodată în fața nimănui. Step away from registrations. Să ieșim din această procedură a înregistrărilor. Step away from unlawful, illegal, criminal taxations. Să ieșim din această criminală și ilegală taxare pe care o suferim în continuu. Pay your business taxes, that's okay. Da, e în regulă să ne plătim taxele afacerilor. That's the marketplace, that is lawful. Aceasta este piața legală a acțiunilor. Personal income tax is a criminal offense everywhere on the face of the earth under universal law and under man's law. It is actually illegal to be charging income tax. These governments are criminal corporations, privately owned corporations. That's the end. That is the end. Deci toate aceste activități deținute de corporații sunt în definitiv ilegale și acesta este punctul esențial pe care trebuie să-l înțelegem. All they do is maintain a cycle of war and disease and poverty. Tot ceea ce fac este să întrețină cicluri de război, de sărăcie, de Boală. război, de boală, pardon. You ask me why I'm in Romania? Yes. I'm in Romania because Romania must become the genesis point for the resurrection of humanity. Deci, mă întreabă Sacha Moderatoric, mă întreb de ce sunt în România, pentru că România trebuie să devină punctul de unde va reîncepe ridicarea lumii. Because this is the seat of the ancient noble kings of the earth. Pentru că acesta este locul nobililor și al Zeilor luminii. Al zeilor luminii. But why Romania and not, I don't know, Germany? Well, I tell you what, my friend, why don't you go to the Buceci Mountains and we can find out. If you want to know the true galactic universal code and the map system, let's go to Buceci. Deci l-am întrebat de ce ar fi România acest centru de unde se înceapă revenirea umanității și nu Franța sau Germania. Și îmi spune, dacă vrei să înțelegi, du-te la Sfinxul din Buceci și vei înțelege. How many people in Romania today? What's the population? 16 million and 9 abroad. 16 million, okay? 16 million people. Okay. How many of them are young, able-bodied people under the age of 50 who are able-bodied? Maybe 9 million? No. 5 they're old. 5 million? Maybe 5-6. Câți dintre cei 16 milioane de locuitori actuale în României Până în 50 de ani? sub 50 de ani și oameni în toată puterea? Well, even if it's 1% of the population, they should all march on the Buceci Mountains one day. We should create an event and they should all make their way to Buceci and demand that this criminal enterprise get out of the way and restore the true knowledge of Romania, of what is happening inside the Buceci Mountain. This does not belong to the military intelligence community. This belongs to humanity, this information. It's beautiful. Ne spune că chiar dacă acești oameni în putere ar fi în procent de doar 1% dintre români, acești 1% ar trebui să meargă la Sfinxul din Buceci și acolo să-și ceară dreptul să spună adevărul despre ce se află sub Sfinx. Pentru că acest Sfinx aparține umanității și nu doar României. Da, unde este magazinată istoria omenirii. Amazing. But I will also say this. You ask me also why am I in Romania? Yes. Întreabă de ce, să-l întreb din nou de ce este în România. And I will tell you why also. Because there is very good military and intelligence officers, some of them in office, who understand the truth and who understand the message of God, and they are the ones who will help us protect the people and move into our resurrection. So we have very good people in power in Romania, some of them retired, we know many of them, we're dealing with many of them, military intelligence, but many of them in power and in the parliament. They are good humans and they will be the ones to restore the truth. One of it is here now. Bravo. We have in that room right now. Deci mi spune că mai este un motiv pentru care vine în România și anume că aici, sigur, spre uimirea oamenilor obișnuiți din România, se află servicii secrete și ale armatei care sunt cu adevărat oameni foarte patrioți, devotați țării. Evident că pe noi ne surprinde asta, dar Sacha ne spune că el chiar cunoaște o parte dintre ei, unii sunt chiar în Parlament și eu am spus că, într-adevăr, unul dintre ei este chiar aici, în camera de alături.
So if the Sabbateans want to send the assassin here, good luck. Deci dacă acești sabatieni vor să-și trimită asasine în România, le urăm succes. E o ironie, evident. Yes, we are very, very honored about your words. I want to propose you now to make a short briefing about the previous activities on Saturday and on Sunday, which were the revelations. And now allow me to translate for the public. Sau vrei să spui tu? I-am propus lui Sacha să ne prezinte pe scurt activitatea din ultimele 2 zile, respectiv sâmbătă și duminică. Au avut loc 2 evenimente foarte importante cu participare internațională la cele mai înalte standarde și acum, așadar, urmează să ne spună câteva cuvinte despre asta. Please. You want me to explain what we did? I want to explain, because it was very intense. And very beautiful, and we managed to create a studio for you here, which was happy to have. 2, one here and one on the other side. So we did 12 hours of broadcasting, I think, this weekend. Yeah. Deci, dragii noștri, live streaming. Noi ne aflăm acum în locația Fundației Tracia Unită din București și aici a fost un studio improvizat în ultimele 2 zile. Sacha ne spune că a avut 12 ore de live, deci de transmisie în direct din 2 camere. Deci avem un sediu destul de mare și frumos, așa cum poate remarcați. Și să vedem detalii. On Saturday we did the Lazarus Symposium. Sâmbătă a fost simpozionul Lazarus. This is an initiative I began about 1.5 years ago. Este o inițiativă pe care am început-o acum 1 an și jumătate. 17th series, yeah? 17 ediție. So once a month we do the Lazarus Symposium. Deci acest simpozion are loc o dată pe lună. It's between 5 and 7 hours long. Durează de fiecare dată între 7 și 8. 5 și 7 ore. I bring many of the world's leading influencers and thinkers and researchers onto the show. Aduce unii dintre liderii cei mai importanți pe linie de gândire, de știință, de știință. Archaeocosmologist. În arheologie cosmică. Consciousness and spiritual consciousness thinkers. Pe linie de conștiință și spiritualitatea conștiinței. Technology and innovation quantum. Technology. Tehnologie cuantică, invenții. Advanced mathematics and physics. Fizică și matematică avansată. And some of the mystical element as well. Dublate de elemente mistice. And the purpose of this symposium Scopul acestui simpozion is to bring about a conversation that resurrect our own divinity. Este să ducă la o trezire a divinității din noi, din oameni. And help to step away from the programming, the cultural and psycho-emotional programming. Și să ne scoată din programarea socială, psihologică, ce ne-a fost indusă. In very simple terms, in a way that every good Romanian grandmother will understand, I'm trying to break the black magic. Deci, în termeni pe care cu toții o să înțelegem, estimează Sacha, toți românii, el urmărește să rupă magia neagră ce ne ține încorsetați mental. And so this particular symposium that we did from Bucharest on Saturday, simpozion pe care l-a făcut de aici din București, we were focusing on first we did the technology innovations coming out of Romania. O temă foarte importantă, a prezentat multe din tehnologiile extrem de avansate care se dezvoltă chiar aici în România. And then I had a top NASA rocket scientist on the panel. Am avut ca și invitat un specialist în rachete spațiale de la NASA. Actually, she is the rocket scientist who is building the module for the dark side of the moon that is launching next year. Este vorba de o doamnă care se ocupă de un proiect de lansare a unui modul pe fața întunecată a Lunii, proiect ce va fi lansat anul viitor. And also we had David Sarida, advanced physics and frequency physics guru. Un alt invitat de marcă a fost David Sarida,
foarte experimentat în fizică avansată. And also Dave Emery, who is, in my view, the world leading archaeocosmologist. Și de asemenea pe David Emery, care în opinia lui Sacha este unul dintre cei mai buni experți în cosmologie, arheologie cosmică. Right. So we had a panel to discuss Christianity, Islam, Chrislam. Am avut de asemenea o secțiune în care s-a discutat fuziunea dintre creștinism și islamismul, să zicem o religie numită Chrislam. Do you think this religion is constructive? Because in Romania many people are afraid of ecumenism. And they consider that Islamism is not. I said Chrislam, which was a conversation about Christianity and Islam together, the mystical traditions. So When you understand the mystical traditions of Christianity and Islam and Judaism, they are the same thing. the same thing. Yeah. I understood. Bravo. Deci, față de temerile pe care sunt sigur că mulți dintre telespectatori le-ar putea avea legat de ideea de ecumenism, că trebuie să menținem tradiția ortodoxă pură, Sacha ne spune totuși că rădăcinile mistice, și aici trebuie să fim atenți, că e vorba de rădăcini ezoterice, sunt comune între creștinism, islamism și chiar iudaism. And also we had another panel to discuss, another segment to discuss psychedelics and plant medicine. Am avut de asemenea o secțiune în care am vorbit despre domeniul ăsta psihedelic și al medicinii pe bază de plante. And one other segment to discuss with a leading author to discuss what we call abundance economics, the new economics that is coming, not the old form. De asemenea, un domeniu foarte important al abundenței economice, dar un alt tip de economie decât cel pe care îl vedem rulându-se astăzi. So you see, a classic symposium is covering the full experience from economics to technology to mysticism. It's trying to consolidate a holistic conversation that take us into the true supernature of humanity and outside of this predictive programming, linear thinking. Deci a fost un simpozion de factură holistică, pentru că, iată, a reunit domenii extrem de diverse, de la tehnologii, la istorie, la vindecări, și toate astea au menirea de a ne scoate din programarea ce ne-a fost indusă de sistem. And we had the biggest audience on our record watching the Romanian broadcast just on Saturday, just so you know. So, my production team good tells news me. for Romania. Vești foarte, foarte bune pentru România datorită acestui simpozion. A fost audiența foarte, foarte mare la nivel global, inclusiv foarte mulți români au urmărit aceste simpozioane. Eu personal am primit 10 de mesaje pe telefon cu felicitări, pentru că românii într-adevăr au fost martori la anumite tehnologii care noi le facem aici la Tracia Unită împreună cu Sacha Stone, și suntem foarte bucuroși și fericiți, așa că s-a întâmplat. And your presence here in Romania, in my opinion, is like an emulation. I mean, we, the Romanians, we are not aware about our potential. Bravo. In many fields. All around the world, Marvin, the same thing. I have over 20 years of experience of traveling just and hearing the same thing, because everywhere around the world, from Sudan to Alaska, people need to remember their own majesty, their own magnificence. It's a universal theme. Îi spuneam lui Sacha că prezența lui ne emulează. El este ca un catalizator pentru noi, poporul român. De ce? Pentru că noi nu ne cunoaștem propriul potențial. Nu numai în privința istoriei, dar iată și în invenții și în trezirea conștiinței. Okay. Sacha ne spunea că nu e vorba numai de România, ci în toate țările, când a călătorit, și sunt foarte multe, primește același gen de remarci. Oamenii nu sunt conștienți de potențialul lor. On Sunday, we did the 5G Apocalypse Crisis Summit broadcast from here yesterday. Ieri, duminică, a fost organizat summitul Apocalipsa 5G
Și de asemenea a fost o audiență foarte mare. And I brought some of the world's leading influencers together to help with this conversation. Again, I think about 4-hour broadcast, something like that. Ați durat 4 ore, au fost invitați David Icke. cei mai mari influencer, cum se zice, la nivel mondial, printre care David Icke, Simon Parks, Charlie Ward. But Steve Seal. the point of the Crisis Summit, this was the first in a series of crisis summits that I'm producing in the next year. acesta este doar primul dintr-o serie pe care o va continua în anul următor. And the purpose for doing this is not to deal with the mysticism and all of this quantum innovation blah blah, but to do with frontline political activism and social activism. This is, for me, is very important that we balance mysticism and with truth and disclosure. So the Crisis Summit is all about bring the conversation of status quo, what is happening right here, right now, genetic intervention, geoengineering, everything in between. Acest summit are o abordare diferită de cea din cadrul simpoziumului Lazarus, unde se vorbește și pe aspecte mistice, filozofice. Acest summit anti-5G este pe o direcție socială foarte concretă, în care se urmărește găsirea unor soluții practice. And also you have a Romanian scientist invited there. Yes, a very good one, Felicia, yeah. A very brilliant Cornell scholar. A fost invitată și Felicia Milian, pe care mulți dintre noi români o cunoaștem de pe Facebook. Sau despre mesajele de la WhatsApp, vocea ei este foarte cunoscută. Mesajele cu 5G-ul, cu vaccinarea, ea a făcut studii academice de mare la institutul în Statele Unite. La Institutul Cornell din New York. Institutul Cornell din New York. Da, și s-a întors în țară după 25 de ani. Da, și a fost și invitat. Yeah, I mean, let's not forget. I've said this many times, even to you, but the Romanian people, I think maybe the Romanian people are the cleverest people in the world. Ne spune, și noi suntem onorați să auzim asta, că în opinia sa, românii sunt dintre cei mai inteligenți oameni de lume. Mr. Florian Golcean said... He phoned me just now. Said that... Professor. Of course, almost 20% of the kids born in Romania has a genuine potential. Yes. But after school, because the school dumped them, their IQ dropped. Bravo. Marvin, the toothpaste dumbs them. The shampoo dumbs them. The food dumbs them. The water dumbs them. The air dumbs them. Every single thing that is controlled by government is an orchestra of evil that bring the consciousness. Vaccination, everything. Deci, everything. Îi spuneam de domnul Florian Colcea, renumitul antrenor de genii pe care îl avem aici în România. Dumnealui a afirmat că 20% dintre copiii născuți în România au un potențial de geniu, dar în urma școlii ajung la 8% să mai aibă aceste, să zic, inclinații geniale, dar Sacha ne spune că e chiar mai grav decât nu e vorba numai de școală care îi prostește, îi tâmpește, ci tot, pasta de dinți, vaccinul, chemtrails-ul și tot ce ne mâncarea, educația. Da. Yes. So, please tell us some conclusions of both activities. I mean, what do you think that the Romanian people is very useful to know as conclusion of the Lazarus Symposium? First well, I think that the Romanian people need to ask themselves why they have operatives of the US military and the NATO forces on their soil. You want to find out why? Deci, eu l-am rugat să ne spună câteva concluzii mai întâi referitor la simpoziumul Lazarus. El ne spune că, în primul rând, ar trebui să ne întrebăm de ce sunt pe teritoriul României operative ai Statelor Unite pe care noi trebuie să-i ascultăm, să ne supunem. The Romanian people want to find out who is controlling their own police force. Poporul român trebuie să afle cine ne controlează nouă poliția. Și nu numai. Obviously, who is controlling their parliament.
Cine ne controlează Parlamentul? Bruno is a good example of somebody who every single day, Bruno Mihăilescu, every single day, I think we have to make a break. Păi, așteptăm. every single day, Bruno Mihăilescu is stopping in the street the police and people in the airport and in the bus terminal, and he's asking them in the costume, who do you work for? Who you are working for? Why you have this badge here which don't represent the Romanian people? And this is exactly the correct kind of citizen. This is the correct kind of intelligent citizen who is asking these questions. But the problem, of course, is that 99% of people, they don't even know how to formulate the question. They simply obey. They obey and they obey. Which is why the global depopulation agenda, the genocide agenda, is going to be very successful in the next few years because of this. Sacha ne dă ca exemplu comportamentul lui Bruno aici de față și pe care eu îl confirm, pentru că la rândul meu am fost martor la modul în care abordează oameni, întreabă oamenii peste tot, în mijloacele de transport, în parcări, pe cine servesc ei cu adevărat. Sunt oameni îmbrăcați la costum, Nu neapărat, dar chiar pe polițiști. și chiar pe poliție. Adică și acum mai nou am avut câteva intervenții cu câțiva ofițeri militari de rang înalt, care le-am observat emblemele care nu erau ale României și erau ale altor forțe străine și am întrebat, voi când ați făcut jurământul, pe ce ați jurat? Să apărați poporul român și țara voastră de inamicii interni și externi, nu? Bun, și le-am atras atenția să aibă grijă când li se dă ordin ce fac. Da, și este interesant că mulți dintre ei rămân pe gânduri sau chiar au așa revelația că Bruno are dreptate și Sacha ne spune că acesta este motivul pentru care agenda depopulării are succes, pentru că oamenii sunt obedienți, sunt pur și simplu inerți. Nu pun întrebări. Nu pun întrebările corecte. So this is what needs to happen. The Romanian people simply need to remember who they are. This is the conversation we are having. This is why we are working together. This is all that we are doing, is walking in a straight line back toward the resurrection of humanity from Romania. That's it. Wake up the people. Yeah. Yes. Which revelations would you highlight from this Lazarus symposium? I mean, if someone told something very important that you consider Romanian people should know. That's a very difficult question because it's a quantum symposium, quantum conversation, and to be honest, Marvin, the critical message that is coming out of the symposium every single month is exactly what I just said to you. It is just saying, remember, remember, remember. Yeah. Deci, eu l-am rugat să ne evidențieze câteva concluzii pe care noi, poporul român, ar trebui să le preluăm din acest simpozion Lazarus care a avut loc. Și Sacha ne spune că cea mai importantă idee este acest aduți aminte cine ești, pe care el îl repetă ca un motto în toate simpozioanele. Acesta este cheie. But more than that, we need to ask ourselves, what is it that we are so afraid of? În același timp trebuie să ne întrebăm, oare de ce ne este nou? Care este lucrul de care ne este cel mai teamă? But this always comes back down to one element. This is the relationship between you and you. Și această întrebare se reduce la elementul esențial, la întrebarea, la raportarea esențială dintre tine și tine. Sau, altfel spus, dintre mine și mine. We can find the strength within us to change the status quo only once we have defined the relationship with ourselves. Putem să modificăm status quo, deci ordinea globală, doar când ne redefinim cine suntem noi cu adevărat. And again, every good Romanian grandmother, she knows this. Și ne spune din nou că orice bunică a oricărui român știe răspunsul acesta. But the problem is we don't listen to our grandmothers anymore. Problema este că noi nu ne mai ascultăm bunicii. We are too obsessed with pornography and bullshit.
Suntem prea obsedați de pornografie și alte porcării. daytime TV, Deci să stăm la televizor cu orele, all of the nonsense in the Luciferian age. tot ceea ce ține de această epocă luciferiană, satanistă. So what should the Romanian people do? They should go back to their grandmothers right now Ar trebui să ne ducem, dragi români, cât mai des, chiar acum, la bunicii noștri. and stop looking at an old woman and thinking this is an old woman, Și nu ne mai gândim că asta e o bătrână care nu știe ce vorbește. because that old woman represents our return to truth. Pentru că acea femeie bătrână reprezintă, de fapt, întoarcerea noastră către adevăr. To traditions. To truth, yes, to pure truth. Yes. Către adevăr, către tradiții, către adevărul cel adevărat. The resurrection of the wisdom flame, Trebuie să retrezim flacăra înțelepciunii, which will light the fire of family and community. care va aprinde focul comunității și familiei. And that is how we bring back integrity to our society and to our culture. Doar astfel vom aduce integritatea societății și culturii noastre. But of course, in order to manifest that, we have to get ourselves away from enslavement to the third party intervention. Dar pentru asta trebuie să ieșim din sclavia celei de-a treia părți care intervine tot timpul. Please define a bit. I would define absolutely, happily, I can define what third party intervention L-am is. rugat să definească puțin ce înseamnă această intervenție a celei de-a treia părți. It's called mind control. Se numește controlul minții. And strangely enough, kids, government means govern, control, meant mind control. Beautiful. În limba engleză, guvern, government, se poate despărți în două silabe care înseamnă Guvernează mintea. guvernează mintea, govern, mental. That is the etymology of the word government, is mind control. Etimologia cuvântului guvern se reduce la controlul minții. You see, the Babylonian priests, they put this secret in daylight. Și iată, vedem că preoții babilonieni pun acest secret chiar la vedere, în lumina zilei. So mind control become the complex that we suffer from. Și complexul de care noi suferim ca o boală este tocmai acest control al minții. But what are the mechanics? What is the mechanics of our problem? Let's talk about that. Dar care este dinamica, mecanica acestei probleme? Well, it's banking, E sistemul bancar, central banking băncile is the centrale, real problem ele sunt adevărata problemă, because this is macro control. este controlul macro, supraveghere. We are giving the power to one entity to turn the tap on or off. Noi dăm puterea unei entități să răsucească butonul, închis-deschis. So they play with the value, with the LIBOR, with the mortgage, with the interest rates. They do this all the time Ei fac acest joc tot timpul, because they are serving the parent corporation. pentru că ei servesc corporația mamă. They are not serving the people. Ei nu servesc poporul. So the bank is committing treason. Deci banca, în realitate, comite trădare. And technically speaking, bankers should be hung by the neck until dead, the ones who are participating in this treason. Și la drept vorbind, bancherii ar trebui spânzurați până să fie exterminați. Because these bankers are directly responsible for the sacrifice and the harvest of humanity. Pentru că aceștia, bancherii, sunt responsabili pentru exterminarea umanității. Because their dirty little game is responsible for the perpetual cycle of war and disease and poverty. Micuțul lor joc murdar, care nu e deloc micuț, este cu adevărat responsabil pentru sărăcie și războaie și crizele cu care ne confruntăm. Where are the other mechanics of third party intervention? Let's look at Ce that. alte dinamici conține această a treia parte, intervenția celei de-a treia părți? Consumerism, the high street. Consumerismul, The high street. The high street in every town. The main street in every Pe town. bulevard, pe străzi. Consumerismul pe bulevard. Go into a supermarket. Du-te într-un supermarket. 99.9% of every single product in every single supermarket is a poison. Într-adevăr, 99% din toate produsele din toate supermarketurile, deci 99% sunt otrăvitoare, sunt malefice, destructive. It degrades the human mRNA
DNA. degradează ADN-ul uman. It maintains stupefaction in the mind, so we are controlled with the fluoride and with the poisons put in the product is keeping us stupid. Menține starea de prostie crasă pe care o au oamenii, pentru că acele fluoruri care sunt puse în Chimicale. produsele chimicale ne mențin în starea asta. Idioți. Animal idiot. And the weaponization of the water, the air and the soil. Totul a fost transformat într-o armă. Aerul, solul, apa, totul e împotriva noastră. That is the orchestra of evil. Acesta este instrumentalul răului. It is the kingdom of the devil. Este Regatul diavolului. And it is the legislative branch of your government that enforces this. Și este sistemul legislativ al guvernului care ne Obligă. Bravo. And this is what we are working against. This is what United Tracia Group is working against. We are only bringing solution. Economic solution, environmental solution, social solution, technological solution, economic solution across the board. Cu asta ne ocupăm noi la Tracia. Vreau să menționez că Sacha este parte din Tracia Unită. Și noi aducem soluții. Putem să repetăm asta de multe ori. Pe domeniul economic, pe domeniul medical, pe domeniul social, energetic, pe orice domeniu. So anybody who move against us and anybody who don't agree with us Oricine se îndreaptă împotriva noastră și nu e de acord cu noi, is committing treason. comite trădare. They are moving against the people. Lucrează împotriva populației. Bravo. Bravo for you. Very nice. Exact, a spus adevărul. Very interesting indeed that you said quintessentia about those two activities. Please tell us the message of David Icke, because Can I do that after I make my final point about third-party intervention? Oh, sure. If there is more, Thank please. you. So, the biggest problem that we have with third-party intervention Deci ne spune și o altă componentă a intervenției celei de-a treia părți și cea mai mare dintre acestea. Let me break this down a little bit more for the audience. Why are we talking about third party? Who is 1, 2 and 3? Let's look at that quickly. Ca să înțelegem mai bine, este necesar să clarificăm dacă aceasta este a treia parte. Care sunt primele două? I am one. Eu sunt prima parte. You are one. Bruno. We are all one. We are number one. Noi humans. We are one. Ceilalți reprezintă a doua parte. God is three. Dar a treia parte este Dumnezeu. Who is separating between 1 and 3? Where is the intervention? Cine separă intervenția dintre 1 și 3? The priest. Preotul. The priest is the banker. Preotul este The priest is telling us that you cannot get to heaven unless you come through me, the church. În lumea modernă, bancherul este preotul, pentru că el îți spune că nu poți să ajungi la bunăstare decât Nu heaven, în Salvation. E o paralelă, da. dar nu poți să ajungi în heaven Știu. dacă nu treci prin mine. Salvation, redemption. E o analogie. Da. God, same thing. The priest is standing between you and God. Preotul ajunge în sensul clasic să stea între noi și Dumnezeu. So remove the priest, third-party intervention out the way. Deci, ca să ajungem la conexiunea directă cu Dumnezeu, trebuie să scoatem din joc a treia parte, adică acest preot care zice el că ne intermediază legătura cu The priest and the church was always standing between humanity and their relationship with God. Din totdeauna, de când există umanitate, preoții au stat la mijloc, a treia parte, între om și Dumnezeu. And in our day-to-day life, who is standing between us and our success, us and our prosperity? Who? Government. Iar în Banking. Banking. Iar în societatea actuală, cine stă între noi și statutul de prosperitate? Bancherii. Banking. Bankers and banks. Bancherii și bănci. This is connected to bank, French bank, bench, the bench. Bank come from bank, French, the bench of the judiciary, the judge's bench. Solomon. Deci, etimologic, o rădăcină a cuvântului bancă este din limba iudeă. The one who decide that you can live or you can die.
Adică o bancă a judecătorului, banca From judge. când te judecă, la tribunal, stai în bancă. Și la tribunal judecătorul decide dacă trăiești sau dacă nu. So the bank is the bench, is the judge, is the Caesar, the one who can make you live or die. Exact cum în tradiția romană, cezarul, împăratul, decidea dacă trăiai sau dacă nu. The bank give you the mortgage, you can have a house. Otherwise, you're in the street. Dacă bancherul decide că meriți o casă, bine, dacă nu, te aruncă în stradă. The bank extends you the credit line, you can build a business. Otherwise, you can be bankrupt. Dacă îți permite să ai conturi, poți să-ți dezvolți o afacere. Dacă nu, ești falit. And now, the bank decide if you can take money out of your own account or no. Yeah. Și acum, iată, s-a ajuns la situația aberantă în care bancherii decid dacă poți să mai ai sau nu acces la propriul tău cont. The bank is only the utility of the government. Băncile și bancherii sunt doar utilități, instrumente ale guvernului. The government is a franchise of the parent corporation. Guvernul este o franciză, o prelungire a corporației mamă. Is still all controlled through Vatican complex, the Vatican Bank. Care este controlat, această corporație, de Banca Vaticanului. Even the Catholic Church and the Vatican is controlled by the Black Papacy, the Black Pope, Black Papacy. Chiar și Banca Vaticanului și Vaticanul însăși e controlat de Papa cel Negru. And this go into satanic Luciferian practice. Și aceasta ne duce către practicile luciferiene satanice. Bravo. So now we understand about third party intervention. It go all the way back. Acum am înțeles, mergând în timp înapoi, ce înseamnă a treia parte. Now, today, Romania is in the control of the European Union Acum România se află sub controlul Uniunii Europene and the European Central Bank. și a Băncii Centrale Europene. European Central Bank is the utility of the Davos criminals. Și bineînțeles că Banca Uniunii Europene este sub controlul organizației criminale la Davos. Davos and World Economic Forum is just the masquerade of the black nobility. Forumul Economic Mondial de la Davos este doar fațada nobilimii negri. This week, Klaus Schwab unveiled the new logo. Have a look at it. It's a swastika. Dacă n-ați observat, noul logo al lui Klaus Schwab este o svastică. I will send it to you, put it on the show. Please. Deci, Sacha ne spune că ne va trimite acest logo și chiar o să-l putem vedea în emisiune. These devils worship the black sun. Acești diavoli realmente venerează soarele negru. And they are trying to resurrect their black magic right now. Be very careful. Și încearcă chiar acum, în prezent, să-și resusciteze practicile lor de magie neagră. I will stop, but that's how serious the third party intervention. It all is connected to the priest banker. Mind and money. Mind and money. And they have control of this mechanism, the third party intervention. This is why the only thing that matters is that everyone in Romania begin to realize they need to have direct relationship with themselves and with God and get the government and the church out of the way because they only bring about destruction. Deci, Sacha ne spune că e suficient cât a dezvoltat această tematică și speră că noi am înțeles că, de fapt, esența acestui control, care vine din partea celei de-a treia părți, este relația dintre bancheri și bani. Și noi ce am de făcut? Să ne amintim că trebuie să relaționăm cu noi înșine și cu Dumnezeu și să excludem din această relaționare cea de-a treia parte. Yes, it's amazing. I hope many of our followers will understand all those things. Oh, they will understand. You know why, Marvin? Because good humans don't need words to understand anything. They need the space between the words. Indeed. Ne spune că este convins că mulți dintre dumneavoastră înțelegeți adevărul acestor cuvinte pentru că aveți acea intuiție necesară de a înțelege spațiile dintre cuvinte. E un mod figurativ de a ne spune că ne folosim mai mult decât mintea, cumva la nivelul de suflet. And Romanians, they really do. Tell them what you know about that vaccinated people in Romania. There are only few.
accept others which they believe in the government. I think very few people were stupid in Romania to get the vaccine voluntarily. Most of the people, like most of the people around the world, they just get the papers, they play the games, just like we did with the Nazis back in 1930s and 40s to get the papers. We just pay, we get the paper. We all pretend. It's like a theatrical production, you know. Bruno sugerează că ar trebui să dezvolte puțin Sacha tema asta, că într-adevăr puțini români s-au vaccinat. Și Sacha ne spune că într-adevăr am făcut așa cum s-a făcut și pe vremea nazismului, când pentru a trece de patrulele respective care controlau, îți făceai actele și îți vedeai de treaba ta. We have a word here in Romania. If you want to cross the bridge, be brother with the devil. Shake hands with the devil. Cross on the other side. Very good. Și am amintit că noi avem o vorbă aici în România, până treci puntea, te faci frate și cu necurată. I suggest that may have worked in the past, but now you simply need to have direct relationship with your God. You can walk anywhere you like. Dacă avem relația directă cu Dumnezeu, să putem merge oriunde ne dorim. To hell with the devil. La naiba cu diavolul. Yes, good conclusion. So, a message, the last message for Romania. I want to ask you something else. For us in Romania, David Icke is very well known. Could you tell us a bit about your relationship with David and maybe what was his message for this summit? Yes, well, his message, I first met David in... Please let me translate. Bravo. L-am rugat să ne spună câte ceva despre intervenția lui David Icke în summitul de ieri împotriva tehnologiei 5G și dacă se poate să ne spună fie ce a zis David Icke aseară, fie să ne povestească modul cum l-a cunoscut, care e relația dintre el și David. I met David first about 15 years ago. L-a cunoscut acum aproximativ 15 ani. He came to visit me at my home in London. A venit să-l viziteze la casa lui din Londra. I think he wanted to meet me, I wanted to meet with him, and it was a very interesting meeting. Era o dorință reciprocă de a se întâlni. He came into my home very suspicious of me. A venit în locuința lui Sacha cu o atitudine destul de suspicioasă. He had heard that I spent a lot of my time with moving among the royalty and celebrity establishment. Pentru că David a zis că Sacha petrece mult timp cu tot felul de personaje din anturajul regal, prinți, celebrități. And my house was a little bit, how you say, looking a bit expensive, everything. Și casa lui Sacha arăta foarte fancy, așa, plină de lucruri scumpe. So I think David already come into my house thinking I'm Illuminati. Și probabil că David a presupus că Sacha face parte dintre iluminați. So he was very like suspicious. Era foarte rezervat. But ended up staying, I think, for about 8 hours. Dar au discutat aproximativ 8 ore. And we connect completely in conversation. We don't even get up one time. Just they brought some food in my house from the kitchen. We eat, but we talk non-stop for 7.5, 8 hours. Yeah. Dar conexiunea a fost atât de strânsă încât au stat de vorbă 7-8 ore fără să se ridice de pe scaun. Dar au mâncat ceva și au continuat să discute. And I think what connected us was the fact that I have had many experience at this level of head of state and royalty that I can confirm to him his researches in many of this area. Yeah. Este foarte interesant că tot ceea ce știa Sacha a confirmat cercetările lui David Icke pe linia regalității a familiilor acestea de sânge. Everything from the Babylonian mystery cult element all the way to the shape-shifting reptilian element, all the way through. Aceste recunoașteri se referă
de la rădăcinile babiloniene de sânge ale familiilor astea regale aristocratice până la acele elemente senzaționale de schimbarea formei pe care o au acele entități reptiliene. I have had many engagements. When I say many, more than 5 engagement with royalty and with aristocracy, noble bloodline, who have come to me and confirmed to me about the shape-shifting reptilian element of their own bloodline. Yeah, in private conversation. Sacha spune că a cunoscut personal mai multe personaje aparținând familiilor regale care i-au confirmat că în familiile lor au loc astfel de procese strane de schimbare de formă, adică ale unor entități reptiliene. And don't let the audience get too concerned about this. We are all containing reptilian DNA. Și ne spune să nu ne îngrijorăm prea tare despre aceste ciudățenii, pentru că în realitate cu toții avem în noi o doză de ADN reptilian. Go and study the formation of the fetus in the embryo in the womb when it's growing. It goes through a period where it becomes pure reptile. This is a known fact. Este un fapt științific că atunci când embrionul uman se dezvoltă în pântecele femei, trece printr-un stadiu în care este efectiv o mică reptilă. In any event, this is how I met with David Icke, and we come at that point at a mutual, I think, respect. I love the man very much. He's been very kind to me over the years, and we maintain a connection for many years. He come into the summit to deliver his usual message, which is the resurrection of humanity, and to walk fearlessly, and to be bold, and to speak pure truth to power every minute of the day. Never have fear to do this. No matter how shocking, you must do it. Every one of us must do it. So this is the basic ABC of David Icke. It's just stand in truth, do the right thing, speak truth to power, be fearless. Bruno, vrei să mai trebuie și tu? A zis că tot ce am discutat cu David Icke e fantastic și el este un luptător de lumină în a spune adevărul despre tot ce se întâmplă vis-a-vis de guverne, vis-a-vis de casele regale. Și este un neînfricat, da. Chiar am asistat la un moment dat la un interviu cu el unde a fost întrebat dar nu ți-e frică că vei fi omorât, că spui atât de puternic adevărul, și a zis că frica atrage către tine să se întâmple exact acel lucru. Atât timp cât tu știi că nu ești corp nici minte și nu ai nicio frică, tu trebuie să mergi înainte pe misiunea ta, pe ce ți-a dat ție Dumnezeu. Și e foarte mult de apreciat. Vreau să menționez, I would like to tell them that we plan to bring David Icke in Romania. I wouldn't go there yet. No? Okay. Well, we threatened him. We told him with the general the other day we're bringing him. Certainly, I think we should next year try to bring David here to Romania, because he's been banned now by the Schengen countries for 2 years. He cannot travel anywhere, right? Yeah. Ar fi super interesant să-l avem pe David Icke în România împreună cu Sacha Stone și alți mari oameni de luptători de adevărului, dar e foarte frumos că s-a făcut fuziunea asta aici în România la noi. Eu personal am fost onorat să-l cunosc, ne-am văzut pe video și chiar Sacha ne-a introdus. Și e o foarte mare onoare că am reușit să-l cunosc personal. But let me just say this about David as well. He also act like a Tai Chi master and a Jiu-Jitsu master, because he is also always researching so deep that he know the move they're going to make before they make it, and then he tell people before they make the move what they're going to do. This fuck up their game, you know. Nice. A zis că David e atât de ingenios în a face căutări despre toate planurile lor machiavelice, încât le expune planurile lor înainte să apară în mass media. Ceea ce este specific unor căi de arte marțiale, Tai Chi și Jiu-Jitsu, Aikido. Pentru că preia energia adversară. Yes, it's true.
Yeah, it's a very good strategy. Yeah. Actually, it's connected with a process which is used in alchemy. When you transform the evil in something good. Bravo. The basic elements, the grossier elements, you transform it in golden philosophical Philosopher's Stone. Bravo. Yeah. Deci spuneam că acesta este un model pentru noi toți să facem un fel de alchimie a vieții, a existenței, în care transformăm tot ceea ce este rău și impur în ceva dumnezeiesc. Yes. În opinia mea, in my opinion, your presence here has a very strong impact because here in Romania we are not organized enough, and you are like an axis, not only on the social domain. I mean, in a spiritual way, in economic, in scientific, and people need hope. And you, with us here at Tracia, you succeed very much to give us hope in a purpose and a direction. Well, thank you, Marvin. I was born in a country that no longer exists. I was born in a country called Rhodesia. It no longer exists over here. Boom. Here. I was born in Bulawayo. Just here. a second, I want to translate what I said, and then we'll continue. Deci, spuneam că, în opinia mea, prezența lui Sacha Stone în România are un efect foarte binevenit, pentru că noi, din păcate, românii, nu suntem suficient de bine organizați și Sacha ne aduce un fel de ax de organizare pe mai multe domenii, și social, și spiritual, și economic, științific, și asta deci ne face să avem mai multă speranță și să ne dea o direcție. Și Sacha mi-a răspuns că el s-a născut într-o țară care, din păcate, nu mai există, e vorba de Rhodesia. So the fact that I am born in a country that no longer exists mean that I am a citizen of the world. This is my world. The whole world belongs to me. Din moment ce țara lui nu mai există, înseamnă că el este un cetățean al lumii. Toată lumea îi aparține și el aparține întregii lumi. So I am Romanian. Trebuie să luăm Bravo. That's good. El nici măcar nu-și dă seama că într-adevăr... Deci, în moment ce cetățean al lumii poate să-și asume naționalitatea de român. Da, eu chiar cred, noi avem așa o bănuială că sufletul lui a mai călătorit pe aceste meleaguri cu mult timp în urmă, dat fiind că de la prima venire, de când a sosit în țară, când a atins pământul nostru, mi-a pus mâna pe inimă și a zis: am venit pentru inima ta, și din momentul ăla toate lucrurile au luat o întorsătură cu o viteză incredibilă. Ceea ce noi am reușit într-un an de zile să facem la Tracia împreună cu Sacha Stone e o adevărată binecuvântare, iar el, prin dăruirea lui, a devenit cu adevărat cel mai bun și frumos ambasador al țării noastre, dăruind din tot ce am făcut cunoștință cu savanți, cu oameni de știință, cu oameni minunați, i-a expus pe toată planeta, în toată lumea, în toate simpozioanele, și România astăzi are un adevărat ambasador care nu a cerut niciodată nimic de la noi, doar și a promovat tot ce avem noi mai frumos și mai bun. So I just tell that with great honor, since we start this journey and we become friends, and you come and touch the ground in Romania and you touch my heart, and then we start together all this journey, and in less than 1 year, you, by giving to the Romanian people what is beautiful and new, you become practically the ambassador of Romania, spreading the world what we are doing, science, technologies, these Romanians, smart Romanians, that will make a big change at the humanitarian level. Well, that's kind. That's my honor. Thank you, Bruno. Thank you, Marvin. You are our best ambassador. I mean, any of our ambassadors, wherever they are in the world,
They did not do not even the 100 parts of what you've done. They are paid not to do anything. Trust me. Okay. Am spus că Sacha a făcut pentru România mai mult decât orice ambasador abilitat, acreditat al țării noastre în lume și Sacha mi-a spus într-un mod glumeț că ei sunt plătiți să nu facă nimic. But trust me, Marvin, wait for 2023. You ain't seen nothing yet, baby. We got some plans. Ne spune că să avem puțin pică răbdare până la anul, că încă n-am văzut nimic din ceea ce va urma. We look forward. Bravo. Suntem nerăbdători să ajungem acolo. I think we'll end this Very good. broadcast here. Very good. And I don't know if you have a message. Yes, you have a message for Romanian people. No. Be careful with the There's a accent. camera over there somewhere. Pe care ne-l adresează. Un mesaj de la Sacha Stone pentru români de I Ziua cannot do it there. I have to read off that screen. If you want like this. That's very kind. But no, I think I have to. If we stand over there, just to the right, it's okay. We can do it. Yeah. Perfect. That's perfect. Numai puțin, dragii noștri, că mesajul... Avem o surpriză. În limba română și trebuie pregătit un pic. The last phase, you just wait 2 seconds, okay? You'll have to get out of the way, brother. Otherwise, I can't read the bloody. That's it. Okay, you ready? Okay. Okay. 3, 2, 1. Sunt Sacha Stone. Vreau să salut poporul roman de Ziua Națională a României. Aveți o istorie extraordinară și un viitor strălucitor. La mulți ani România! That's the best I can do. That's wonderful. Deci acesta a fost un mesaj pentru Ziua Națională a României de 1 decembrie, care va urma foarte curând. Și, dragă Sacha, îți mulțumim foarte mult pentru prezența în această emisiune și în România și pentru tot ceea ce faci pentru noi. Suntem foarte recunoscători. He says that he is so grateful for everything you say, everything you do for Romanian people, everything you do for us, and everything you do for the audience. Thank you, Marvin. You're very kind. Thank you. Mulțumim și te mai așteptăm pe aici. Suntem ca și frații, ca între români și să lucrăm împreună mai departe. We're like brothers and we welcome you anytime here and we're looking forward to work together for this beautiful mission. Wonderful. Bravo. Bravo. Thank you, guys. Thank Dragii you. noștri, încheiem aici această emisiune. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și țineți aproape. La revedere!